Salutare! Vreau să vă prezint două scule, acestea două, dar aceasta de astăzi intră în edițiul meu. Sunt două chinezări de camping, clone după Leatherman. Haideți să vă arăt pe această clonată. Ea arată așa. Ce mi-a plăcut la ea? Bine, are lama care seamănă cu cea de la Leatherman, este clonă după Leatherman și asta nu are joc nici așa, nici așa, nici așa, nici așa. Același sistem de blocare ca la Leatherman. Dar ce mi-a plăcut la ea cel mai mult este foarfeca. Foarfecă mare în comparație cu cea de la Leatherman Wave pe care o știți. Ce a fost foarfecă mare. Și mai are acest suport pentru biți. Vine și cu 6 biți în plus, în afară de cel care este pe multitool. Să pot să-l scot de aici. Acești biți e bine că se găsesc și la alte scule. Dacă îl pierdeți, sunt diferite șurubelnițe care au așa ceva și se potrivesc la acest model. Pe când la Leatherman Wave știți că are acest sistem pe care dacă îl pierdeți trebuie să cumpărați direct de la Leatherman și sunt destul de scumpi. Acesta împreună cu Wave-ul, de azi înainte le voi purta mereu. Purtam Wave-ul până acum, dar și pe acesta îl voi purta de acum înainte pentru că este mic. Cel puțin briceagul, lama când o folosești, are altă priză în mână. Pe lângă ăsta care e mai mare, te cam înțeapă pe la mână, pe aici. Acesta este mult mai comod. Ca și grosime. Să vedem că nu așa. Este aproape la fel cât Wave-ul. Am pe 10, așa. Este cât Wave-ul. Ca și grosime. Ce asta odată. Ce vreau să vă mai arăt pe acesta tot de camping este clonă după Leatherman Surge. Este mai mare decât Wave-ul, ca și Surge de exemplu. Este mai mare decât Wave-ul. Ce nu-mi place la el, fi mai mare și mai greu, nu pot să-l port la curea, la pantalon, pentru că nu are acest clips. Cum are Wave-ul, nu are acest clips, vine fără el. Trebuie să-l porți obligat în această gentuță și în rucsac, în borsetă, ceva, că nu ai cum să-l porți la curea. Acesta are o foarfecă și mai mare. Să fac aici o comparație. Este și mai mare foarfeca.
Cu ce vine în plus? Bine, cu în loc de pila se înlocuiește, se pune acest fierstrău. Eu mi-am cumpărat din târg, am găsit din târg aceste pânze, am pus 3 pânze aici. Cea mai bună pentru lemn am văzut că e asta, după aia, în funcție de nevoi, le încerc eu la momentul când am nevoie de ele să le folosesc. Asta prima am văzut că e cea mai bună pentru lemn. Dar v-am spus, pentru cărat la pantaloni e mare, e greu, nu prea merge căra la pantaloni. Are aceleași ustensile, lama este mai mare. Să mă uit și în camera acum, când mi-e mai greu să mă prind. Lama este mai mare. Am fost la munte și nu pe asta a trebuit să-l țin în ghiozdan, n-am putut să-l țin la pantaloni. Tot wave-ul a fost mai folosit pentru că îl țineam la pantaloni și ca să-mi fac un băs pentru mers pe munte, așa, tot wave-ul l-am folosit. Pe ăsta nu l-am folosit, că fiind în ghiozdan mi-era mai greu să-l scot, tot wave a fost baza. Dar nu spun că asta nu e bun. Și diferența de preț între ăsta și Surge e mare. Eu nu-mi permit un Surge. Pe ăsta am dat vreo 250 de lei. Surge e și mult mai mult. Eu unul nu-mi permit. Vine și ăsta vine cu un set de biți mai mare. Dar astea două le voi porta. Eu port mai mult pantaloni de training și acest clips chiar mi-e de folos. Unul într-o parte, unul într-o parte la pantaloni. Sunt foarte ok. Setul ăsta de biți va sta în borsetă. Nu aici, va sta în borsetă. În borsa pe care o port la miez de zi. Cu ce mai vine ăsta să vi le arăt pe toate măcar. Ce are așa? Desfăcător de conserve, o șurbență mică dreaptă, șurbența aceasta mai mare și lată și sula pentru piele, gen pentru sub piele. Astea, biții, lama și cu farfecă. Astea sunt uneltele pe care le are. Astea în completare la Wave pentru mine sunt perfecte și sunt suficiente. Să aveți o zi bună și numai bine.